scăpa nici nunta, nici nimic. De ce? Până găsesc o cadână, găsești o pată cu minte. Ok. Că ziua da, n-ai cum să găsești. Da. Trebuie să găsești una serioasă, una cu minte, una mai respectoasă, să nu ducă viața la urină. Da. Deci, ca să înțeleg, îți găsise o cadână la un moment dat Da. și cumva s-a Și m-a întâmplat- părăsit. Și te-a părăsit. M-a părăsit și s-a dus cu altul. Să fie sănătos. I-am dat toată averea, mi-am dat. I-am dat și apartament, i-am dat și aur, i-am dat tot ce a vrut. Păi de ce a plecat așa? A plecat, m-a lăsat singur. Ce să-i fac? Mi-a mâncat viața de Avea mai mine. mulți bani? A Bărbatul avut prea respectiv? mulți bani de la mine, i-am dat toată averea, i-am dat tot ce a vrut. Da. A plecat. Și te-a înșelat Și până m-a la urmă. înșelat și nu-mi Te-a pare rău de înșelat. nimic. Da. A fost norocuit de la Dumnezeu. Lasă așa. Și n-ai putut să o ierți Nu, atunci, nu? niciodată. Niciodată. Lasă așa că a făcut un bine. Cât a putut bani, s-a distrat, bravo ei. Mă bucur din partea ei, n-am nimic, dar asta e. Viața merge înainte, găsesc eu alta, una de la țară. O amărâtă, nu de asta e haladite, că asta îți duce viața la urină. Dar ești un pic mai reținut că intri într-o relație acum, nu mai... Da, acum gata.